Salut! Sunt Liviu Păsat. Sunt inițiatorul proiectului Trezește banii din viața ta și astăzi aș vrea să vorbim despre prima cheie, prima regulă, prima strategie, poate cea mai importantă atunci când vrei să câștigi jocul minții și jocul banilor. Ei bine, prima strategie este plătește-te mai întâi pe tine însuți. Care este ecuația pe care o folosesc oamenii atunci când dau venituri? Au venituri, din ele cheltuiesc și ce rămâne economisesc. Ce provocare aduce însă ecuația asta? Dacă te-ai uitat cumva și ai spus că EU este 0, atunci ești cumva pe aproape. Sunt însă cazuri în care EU este negativ. Poți să-i întrebi și pe prietenii tăi sau pe cei apropiați. Cum e? Vă rămâne bani la sfârșitul lunii sau lună la sfârșitul banilor? Și îmi imaginez că asta se întâmplă doar pentru că luna e prea lungă. Pur și simplu trebuie să schimb lucrul ăsta. Ăsta este un program cu care am fost învățați, un program care ne-a fost implementat și trebuie schimbat. Plătește-te mai întâi pe tine însuți. Există o carte la editura Maltea, Cel mai bogat om din Babilon, și cartea asta e o mică parabolă. E un ghid financiar într-o poveste în care se spune despre un om care era foarte bogat în Babilon. Și au venit prietenii la el să-l întrebe: de ce ești tu atât de bogat? Că doar am făcut aceleași școli, am trăit în același mediu, de ce tu ești atât de bogat? Și el le-a spus: există o cheie, plătește-te mai întâi pe tine însuți. Cum adică să mă plătesc pe mine însumi? Atunci când îmi cumpăr încălțările, când îmi cumpăr mâncarea, când plătesc chiria, nu mă plătesc pe mine? Nu. Atunci îl plătești pe cel care îți face mâncarea sau îți dă încălțămintea sau cel care îți dă chiria. Plătește-te mai întâi pe tine însuți înseamnă din tot ceea ce câștigi, pune 10% deoparte. Iar banii ăștia devin o sămânță pentru un arbore al abundenței. E nevoie să însămânțezi, să plantezi ceva ca să poată să crească ceva. Și asta înseamnă să-ți faci o pușculiță și de fiecare dată când ai venituri, de fiecare dată să pui 10% în pușculița asta. Să fie bani de care să nu te atingi. O să spui: da, dar nu mai am 10%. Nicio problemă, pune 5%, pune 2%, pune 10 lei lunar, pune 100 de lei lunar, dar începe cu ceva. E absolut esențial să poți să schimbi programul care în momentul ăsta te face să cheltuiești mai mult decât câștigi. O să spui: nu am pușculiță. Stai așa. Poți să mergi la debara, poți să mergi la frigider, să găsești un borcan de zacuscă sau de gem și după ce mănânci tot gemul din borcan, vei avea o pușculiță. Ce e important este să schimbi programul, ca din tot ceea ce câștigi, mai întâi să te plătești pe tine însuți. Și ai să găsești cheia asta la cei mai mari oameni care vorbesc despre siguranță financiară. Ai să o găsești la Tony Robbins, ai să o găsești la T. Harv Eker, ai să o găsești la Robert Kiyosaki, ai să o găsești la Dave Ramsey. Toți cei care vorbesc despre siguranța financiară spun mai întâi despre regula asta, despre cheia asta. Plătește-te mai întâi pe tine însuți. Sunt Liviu Păsat și îmi doresc din tot sufletul ca tot ce ți-am spus să-ți fie de folos.